Nou, bună ziua, oameni buni, eu sunt Fabi, ele Tony și vă facem astăzi un tutorial și o să facem mai multe episoade cu astea. Cum se face, în episodul 1 vom face cum se fac uneltele și o ușă. Deci să o dăm... Deci, Ce vrei să facem prima dată? nu contează, o sabie. O sabie? Dacă n-avem. Câte cărți am rămas de la bucșelile. Niște fles. Avem, vă voi prezenta din lemn. Cele primele pe care le puteți face. Mai întâi faceți niște bețe. Exact așa. Eu voi face 4, că mai multe n-am nevoie. Acesta. Avem nevoie de acesta, că am găsit într-un episod care nu mi-a reușit. Un pickaxe. Am găsit acesta foarte bine. Un pickaxe de fier. Da, pickaxe sau târnăcop, tot același lucru este. Acum vă voi arăta cum se face un X, adică un topor. Acesta este toporul. Acesta este sapa, iar târnăcopul l-ați văzut. Lopata se face exact așa. Aici așa se face sapa, iar așa se face X-ul, adică târnăcopul. Așa se face târnăcopul. Acesta este topor, pardon. Iar sabia se face într-un mod atât de simplu. Este un băț și două. Sabie de lemn. Și acum vă prezentăm cum se face ușa și ea e Ușă, mă. foarte simplă. Luați lemnul și îl puneți într-o poziție exact așa. Ușa de lemn. Uitați. Se poate face și din fier, dar nu avem fier deocamdată. Acum mergem să minăm ceva ce am găsit. Atât de norocoși suntem. Niciunul n-a găsit așa ceva. Opa, lava, în care am murit odată, nu vedem încă o dată. Aici lângă grajd. Sabie de fier. Să vedeți. Uitați. Diamant direct. Au, am luat damage. Foarte mult noroc. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bă, câte mai 8, sunt? 9! Oho, Da. 9! Oh. Bun. Am găsit aici și niște cărbuni. Luăm că avem nevoie de acestea. Și poate ne punem și niște enchanturi pe pickaxe. Așa, e bine să aveți întotdeauna col. Da, cât col. Mereu este atât. Că mai rar se găsesc câte o bucățică, două. Rar se găsesc puțin, se găsește puțin col. Adică cărbune. În engleză. Mai este vreo bucățică. Uitați și dumneavoastră. În prima dată, înainte de 9 pătrățele, am găsit... n-avem blocuri, să ieșim. Să vedem acum cum reușim să ieșim. Mai strângești. Da, mai strâng mai sus, domnule. Auziți ferma noastră de cai și caii noștri. Mai pune-le și pe astea și o să ieșim. Iar într-un cufăr se găsește atât de rar, de-abia am găsit noi. Uitați și dumneavoastră, un spawner de zombie, un nou de zombie. Și să-l punem la ars. Uitați și dumneavoastră ce se întâmplă cu un zombie la ziua. N-așa este.
Deci, oameni Mort. buni, cam atâta pentru azi. Noi o să ne jucăm mai multe jocuri, Slenderman și mai multe. Dar am început cu Minecraft, că îi place lui Tony mai mult și mi-a propus să începem cu el. O să facem și episodul 2. La revedere, v-am pupat!